Povestea gâștelor de George Coșbuc. Un gâscan cu pene lucii, cum trecea pe pod prin sat și într-o mână avea papucii, nu știu cum i s-a întâmplat că papucii lui căzură. Ce păcat! Oh, ce păcat! Căci erau cu alesătură, fără leac de tivitură. Ce păcat! Gâștele, auzind cum zbiară, aoleu, papucii mei! Într-un suflet alergară și întrebau mirate, ce-i? Am rămas, plângea gâscanul, păgubaș de 4 lei. Iată-mă desculț, sărmanul. Ce mă fac acum golanul fără ei? Haideți toți, și moș și babe, să-i cătăm pe râu acum. Repede notând din labe, cârdul tot pe râu trecu. I-ai găsit? Eu nu, surată. Ce mă întrebi așa și tu? Toate apoi strigau deodată, bată-i, pacostea să-i bată, nici eu nu. Vara întreagă tot umblară, dar papucii duși au fost. Și-au să umble și la vară până ce le-or da de rost. Iar gâscanul merge, vine, face cruci și ține post. Nu-i găsesc, sărac de mine, iar de sculție vezi tu bine lucru prost. Gâștele de atunci, în cale, când văd apa undeva, căutând pornesc ca gale, tot crezând că-i vor afla. Vin și rațe să le ajute, mac, mac, mac și ga, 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 mac, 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 hai, vino, du-te, zile așa pe râu pierdute, ga, ga, ga. Iar când gâștile stau gloată și prin dreptul lor te duci, sare tabăra lor toată să te întrebe, ce ne aduci? Ai găsit papucii? Spune! Tu la fugă atunci apuci. Sss, sss, tot fac nebune și te mușcă, doar le-i spune de papuci.